Salutare lume! Astăzi o să vă arăt ce am cumpărat eu de pe Mivarom. Acesta este corectorul de ton la 29 de lei. Așa, și l-am primit în acest ambalaj. După cum se vede, este o folie. Și dau detalii după ce o să desfac această folie, după cum se vede. Deci este într-un fel foarte, adică o veni foarte bine împachetat. Acum, după ce am desfăcut placa, putem vedea mai exact piesele. Pe placa avem aici puntea de redresare, 4 condensatori, 2 tranzistori, preamplificatorul și corecția de ton, care încă și scrie aici, vedeți? Bas, adică înalte, joase, balans și volum. Aici una ar trebui să fie butonul de închidere care închide sau deschide corectorul de ton sau butonul de loudness, care poate fi oricare din astea două, nu știu chineză. Pe el scrie în chineză. Aici sunt piesele care alcătuiesc preamplificatorul. Aici avem out și in. Și aici avem alimentarea. Pe verso avem montajul, după cum se vede. Placa a ajuns în stare bună, are mici zgârieturi. Altceva rămâne doar să-l punem la treabă, să vedem cum să-și aude. Da, lume, și după cum se pare am pus în utilizare acest montaj care este pus pe acest preamplificator. Este redat de un cititor de CD. Bineînțeles că l-am testat mai înainte și dacă îl dau la un volum mai tare începe să distorsioneze, deci are nevoie de niște modificări. Deci în felul următor, ăsta e butonul care dezactivează corecția de ton sau o activează și ăsta este loudness. Deci acesta doar activează sau dezactivează corecția de ton. Dacă aveți dezactivată corecția de ton, modul loudness tot va mai funcționa. Chiar și dacă o aveți activat sau dezactivat, butonul acesta tot va mai funcționa. Dacă apăs, se va schimba stilul de muzică. Sau de mai încet. Deci, să vedem cum se va auzi. Deci, acesta ar fi sunetul pe care îl scoate, într-un fel e bun, dar oricum trebuie modificat. Deci, montajul a ajuns funcționabil. Cam asta e prezentarea și cam atât. Bine, vedem într-o altă prezentare.